Bine ai venit la Arta Bucătăriei Vegane, emisiunea de televiziune unde gătim doar cu plante cât mai natural și integral posibil. Mă numesc Saulos Farkas Conrad, sunt medic și dietetician și sunt gazda voastră. Astăzi vă pregătesc o rețetă foarte specială, drag mie din timpul când lucram și când stăteam în Japonia și e vorba de sushi. Vreau să fac cu voi un sushi vegan. Sushi pentru mulți este o mâncare care merge mână-mână cu pește crud. Dar pentru cei care au fost în Japonia sau care sunt fani a mâncare japoneze știu că sushi este de fapt un tip de aliment sau o mâncare care are foarte multe variante. Iar și pentru japonezii, nu toate variante trebuie să aibă pește crud în interior, în centru. Dacă ai fost vreodată la Kaiten Sushi, adică un restaurant de sushi din acela unde farfurile vin pe bandă rulantă, o să vezi că sunt foarte multe tipuri de sushi și sashimi, iar multe tipuri din varianta de sushi nu au pește crud. Deci, practic, ca la pizza, unde există o bază pe care poți să construiești tipul de pizza pe care vrei, sushi este la fel. Sushi are o bază, câteva constituente care sunt aproape întotdeauna aceleași, iar centrul, interiorul poate să fie foarte variat. Din acest motiv, poți să faci foarte ușor sushi vegetarian, sushi vegan. Astăzi cu voi o să fac sushi vegan și o să vă învăț cum să concepeți lucrurile, cum să-l faceți de mână fără să aveți nevoie de unelte speciale. Dar pentru sushi uneori există niște dispozitive făcute din bambus prin care poți să rulezi sushi mai ușor, dar dacă știi cum să faci, nu este neapărat nevoie. Deci vreau ca să încercați și voi acasă ce gust are sushi făcut cu acele ingrediente de care chiar ai nevoie să aibă gust foarte bun și să vedeți, poate că o să vă placă. Deci, pentru orice sushi este nevoie, bineînțeles, de orez, de foi de alge, astea sunt cam o parte din baza, împreună cu sos de soia și, măcar astea trei sunt parte de bază, iar restul îl poți croi în funcție de gusturi sau preferințe. Eu mai am aici pastă de wasabi, wasabi este un tip de hrean japonez. Nu este exact la fel ca hreanul la noi, se și pregătește altfel, mai bine spus, și are o altă aromă cumva, dar este un tip de hrean. Avem și ghimbir murat. Gimbirul murat, cum îl pregătesc japonezii pentru sushi, este ceva care este opțional. Pentru mine, acum aproape de 20 de ani, am stat în Japonia, am anumite amintiri, anumite gusturi imprimate de acolo și pentru mine prefer cu gimbirul murat, deși nu este musai. Dacă vrei experiența cea mai autentică, totuși un pic de wasabi este nevoie să fie. Eu astăzi cu voi o să mai folosesc morcov, ridic, ardei, ceapă verde, porumb și o să avem nevoie și de un pic de semințe de susan. Haideți să ne apucăm. În prima fază trebuie să ne punem orezul la fiert. Apropo, acest orez nu este orice tip de orez. În magazine mari din România se poate găsi orez de sushi, care este expres pentru așa ceva. Este mai bine să folosim acest tip de orez pentru că are calitățile și gustul necesar pentru un sushi adevărat. Una dintre calitățile care trebuie să-l aibă un orez de sushi este faptul că are mult amidon care îl face lipicios. Dacă nu este lipicios, o să ne cadă bucăți de orez, o să se sfărâmițe tot sushi, care nu este ok. Trebuie să fie lipicios ca să leagă totul. Astfel, eu pentru azi am făcut rost de sushi de orez și vom pregăti acest sushi. Va trebui să punem un raport de cam 2,5 de cești de apă la o ceașcă de orez pentru această rețetă ca să iasă bine.
Ideea când punem orezul este să folosim aceeași unitate de măsură și pentru apă și pentru orez, să nu folosim două unități diferite. Putem să folosim ceașca standard sau cupa, cum se mai numește, care este o unitate de măsură volumetrică, care îl folosesc americanii și britanicii. Sunt mici diferențe dintre cele două, unul are 250 de ml, unul are 240 de ml, dar nu este așa de mare încât să fie o problemă. Aici am la mine acum o unitate de jumătate de ceașcă și o să pun o jumătate de ceașcă de orez, la care v-am spus, la o ceașcă punem două jumătate cești de apă, deci vom pune jumătate și din acea măsură, adică o ceașcă întreagă de apă până la 1 și un sfert și foarte important, nu punem sare. Dacă vă uitați aici, nu vedeți nicăieri sare. Nu punem sare la orez pentru că sosul de soia este foarte sărat și practic gustul de sare va veni de acolo la sfârșit când îl vom mânca. Dacă punem sare și la orez, o să fie mult prea săraci, nu o să fie comestibil. Deci haideți să punem acum și o ceașcă și un sfert de apă. Acum haideți să-l punem la fiert. Îl vom porni la un foc mai mare până ce începe să fiarbă apa, după care trebuie să-l tragem jos să se fiarbă practic pe un foc mic. E foarte important să punem un capac. Când facem orez asiatic, nu trebuie să punem un exces de apă, de aceea raportul este important. Dacă spre sfârșit vedem că începe eventual să se prinde un pic, mai putem adăuga o cantitate mică de apă, nu foarte mult, dar când e gata perfect orezul, ar trebui să fie practic fără apă, să fie evaporat sau absorbit tot ce a fost. Încă un lucru, o regulă cum ar veni, nu amestecăm în oală. Deci practic trebuie să pornim, aducem apă la clocot, când apa este clocotindă, îl ducem jos la un foc foarte mic unde doar întreține foarte puțin faptul că clocotește, lăsăm capacul și lăsăm acolo până ce se face. Asta înseamnă undeva la 20-25 de minute, uneori în funcție de dacă e pe inducție sau plită electrică sau adică ceramică sau e pe gaz. Când e gata, îl luăm de pe foc și o să vă arăt cum ne apucăm de făcut rolele de sushi. Încă un lucru foarte important, dacă vrem să folosim semințe, orice tip de sămânță care trebuie un pic prăjit înainte, atunci e bine să facem acum și noi acum vom prăji la sec, un pic la uscat, semințe de susan care o să meargă în interior, care dau un gust un pic mai bun și trebuie să fie totul gata, pregătit la asamblare, să le avem fiecare să putem să facem interiorul. Acum va trebui să ne facem semințele de susan, adică să le prăjim cum am spus. E foarte important să nu fie lăsate prea mult pe foc, pentru că practic au nevoie doar de câteva secunde aproape să începe să ardă. Trebuie să le facem și să stăm lângă ei, să ne ținem ochii pe ei. Trebuie să fie aurii, deci maro aurii, și când începe eventual să pocnească un pic, auzim niște pocnituri mici, poate mai iese un pic de fum, cam atâta e ceea ce e suficient. Dacă îl ținem mai mult, încep să aibă punctulețe negre unde s-au ars și dacă susanul se arde, devine amar. Nu este ceea ce dorim. Aici, dacă cineva dorește, poate să mai pună, să facă separat, din cauza mărimii, e important să fie separat, și semințe de dovleac sau semințe de floarea soarelui. Dar eu voi folosi susan alb, puteți folosi și susan negru. Susanul este o sursă bună de calciu care
după cum știm, este o componentă importantă al unei diete sănătoase și foarte multe persoane nu includ destule nuci și semințe în dieta lor în mod obișnuit. Asta înseamnă că trebuie să găsim fiecare cale posibilă să creștem cantitatea de nuci și semințe în alimentația noastră. Deci dacă putem folosi cantități, câte un pic, facem pâine acasă, mai punem nuci și semințe. Poate facem muesli dimineață, punem nuci și semințe. Poate facem o salată, prăjim un amestec de semințe, care putem prăji și o cantitate mai mare ca să avem întotdeauna la îndemână și punem și un pic deasupra salatei, punem și în sushi, punem deasupra altor alimente unde știm că se poate, cum este o supă cremă, spre exemplu, și pentru partea estetică. Deci găsiți modalități să includeți surse de grăsimi sănătoase în dieta voastră. Cele mai multe persoane nu acoperă necesarul de nuci și semințe în aportul lor, în dieta lor zilnică, iar aceste nuci și semințe sunt și o sursă importantă de micronutrienți, mai ales aici mă gândesc la minerale. Sunt foarte multe persoane care iau tot felul de suplimente de multivitamine și minerale, iar ceea ce ar fi mai important, în loc să luăm aceste suplimente, este să ne focalizăm pe o dietă echilibrată în care punem alimente care au aceste componente nutritive. Este important să ținem semințele în mișcare tot timpul. Eu folosesc acum o spatulă de silicon cu care amestec tot timpul înăuntru. Vedeți că nu am adăugat ulei, deci se face pe uscat, pe sec, cum ar veni, folosind o tigaie, sau se poate și un wok dacă avem, dar ideea este să fie făcut pe sec și cum am zis, pentru că se arde foarte repede, trebuie ținut ochiul tot timpul pe ei, amestecăm, le ținem în mișcare, altfel susanul fiind foarte sensibil, repede se arde. Trebuie să avem și un foc, o temperatură mai ridicată ca să se facă așa cum trebuie, deci nu folosim acum temperaturi joase, folosim temperaturi înalte și trebuie să fim pe fază. Semințele de susan sunt gata, o să le transferăm la locul nostru unde vom lucra și când orezul este gata, îl vom pune aici împreună cu ceea ce mai avem nevoie. Până ce orezul este gata, haideți să pregătim și un bol care să aibă doar apă. Avem nevoie de un bol cu apă. Până ce orezul este gata, haideți să ne pregătim legumele. Legumele va trebui să le tăiem fâșii mici și lungi, și anumit tăieturi julien unde se poate, pentru că va fi nevoie pentru umplutură să fie pe lungime. Haideți să spălăm morcovul, să-l curățăm și să ne apucăm de tăiat. Deci orezul este gata, l-am transferat aici într-un bol, avem semințele care sunt pregătite, avem un bol de apă, cum am spus, avem legumele tăiate. Haideți să vă explic cum facem asamblarea. În prima fază vei avea nevoie de o suprafață uscată, deci eu voi pune la o parte legumele și voi șterge suprafața în fața mea. Poți să folosești un tocător, eu o să lucrez direct pe blat, pentru că dacă este ud, o să se lipească foaia de algă și o să se rupe când vreau să-l mut de aici când este gata. Deci îmi șterg suprafața și ne apucăm. În prima fază, ceea ce este foarte important este să avem foi de alge pentru mâncare asiatică, da?
sushi nori se mai numește, acum depinde pentru că și coreenii îl folosesc și au altă denumire, dar în magazine găsim. Ceea ce este important este să ne uităm pe care parte lucrăm. O parte a foii este lucioasă, partea cealaltă este mai mătuită și se vede că are niște dungi și linii. Partea care va fi exteriorul trebuie să fie partea lucioasă, deci va merge jos, pentru că noi trebuie să umplem partea acesta care este mai mătuită și este cu dungi. Un alt lucru foarte important este când lucrăm, nu vrem să punem orez până sus de tot. Trebuie să lăsăm undeva în jur de 2 cm care este doar cu algă. Orezul merge de acolo până la capăt, până jos, într-un strat subțire de câteva milimetri și o să vă explic cum să-l întindeți, pentru că fiind foarte lipicioasă, dacă încercați să-l faceți de mână, o să vi se lipească totul, și foaia de algă și totul. Eu de obicei lucrez cu 2 linguri, cu o lingură iau orez, cu cealaltă îl dau jos și încep să întind. Și practic întind până la margini, după care va trebui să punem umplutura. Umplutura întotdeauna vine nu chiar jos de tot, dar undeva la 2-3 cm de la marginea inferioară punem diferite lucruri care vrem cu ce să-l umplem, de la stânga în dreapta, mă rog, pe lățime punem, și o să vă arăt când suntem acolo cum să rulăm încât să iasă frumos, întins bine foaia de algă și să nu se rupe. Prima rolă de sushi este gata, l-am pus aici. După cum ați văzut, apa care v-am spus să puneți într-un mic recipient este necesară la sfârșit și banda aceea de vreo 2 cm unde nu am pus orez, luăm apă, îl îmbibăm și practic se lipește, pentru că se udă, se lipește de foaia de alge care, mă rog, pe exterior, care este pe exterior. Trebuie după aceea să punem rola de sushi cu partea lipită în jos ca sub greutate, practic să se prindă până ce facem următoarea rolă. Eu între timp am șters și am curățat, am uscat blatul și o să mă apuc de a doua foaie. Trebuie să ne spălăm și pe mâini, să nu fim uzi, să nu fim lipicioși. După cum ați văzut, poate și eu când am lucrat, se mai prinde un pic de orez de mâinile, care, mă rog, dacă nu îl speli, o să fie... E foarte greu, practic, să poți să manevrezi lucrurile curat și frumos dacă ai acest orez foarte lipicios pe mâini. Și când faceți și voi acasă, o să vedeți că e necesar acest lucru. Facem următorul. Practic, dacă vrem, putem să facem diferite role cu diferite umpluturi. Se poate folosi și avocado, spre exemplu. Se poate folosi și alte legume, se poate folosi diferite creme, sosuri care am făcut acasă. Eu acum am făcut o variantă doar cu legume și în Japonia se practică acest lucru, se pun doar câteva tipuri de legume și atât. Eu am pus legume și un pic de porumb și semințe, cum ați văzut. Deci la mine fiecare rolă va avea aceeași culoare și aspect în interior. Punem din nou legumele și după aceea vom rula și acest sushi.
Acum rolele de sushi sunt gata, va trebui să le tăiem. Le tăiem undeva la 1,5-2 cm, chiar 2,5 în funcție de preferințe, chiar și în Japonia uneori se fac felii mai groase. Ceea ce va trebui să avem este un cuțit foarte bun. Dacă cuțitul nu este bun, e posibil să rupă foaia de algă mai degrabă decât să-l taie. Uneori este folositor dacă cuțitul este un pic ud, putem folosi apa care l-avem aici la îndemână și începem să tăiem cu un cuțit, cum am zis, foarte ascuțit. Nu punem foarte multă presiune ca să nu rupem foaia și capetele le punem la o parte pentru că nu sunt așa de frumoase. Și de aici, de la a doua, practic deja începem să le așezăm. E o opțiune între două bucăți de sushi să mai punem un pic de apă pe lamă de la cuțit dacă dorim. Și se vede aici deja foarte frumos s-a tăiat asta. Le aranjăm aici pe o farfurie. Și iată produsul finit. Haideți să vă explic cum puteți să-l mâncați. Bineînțeles, în mod normal se folosesc bețișoare. Dacă vrei să înveți cum se folosesc, atunci poți să faci, sunt tutoriale pe internet. Faptul că în cultura asiatică se folosește foarte des în țările bețișoare este unul dintre motive pentru care ai nevoie de orez care este lipicioasă, pentru că așa poți să ridici bucăți întregi de orez, nu prinzi bucată cu bucată, este foarte ineficient așa. Practic, o bucată de sushi se ia în mână și avem câteva variante, cum am spus. Avem 3 lucruri: sos de soia, avem pastă wasabi și ghimbir murat. Unii japonezi iau o parte din sosul wasabi și îl amestecă înăuntru în sosul de soia, încât cumva când iei soia să iei și wasabi împreună. Alții preferă să lasă sosul de soia așa cum este și adaugă deasupra un pic de wasabi, poate îl și întind. După care, dacă se dorește, se pune o bucată mai mică sau aici avem o bucată mai mare unde ești, așa, aici chiar mare de tot. Să prindem, așa, chiar mare de tot. O bucată mare de ghimbir murat sau asta poate că îl tăiați dacă este chiar așa de mare. Și practic luăm sushi, îl punem în sosul de soia. Eu o să mai adaug un pic de wasabi deasupra. O să iau o bucată de ghimbir. Haideți să găsim ceva care este un pic mai micuț. Așa. Și când ești gata, iei tot și pui în gură și practic nu prea se mușcă din sushi. O bucată se mănâncă întreg așa cum este. Sper că rețeta de astăzi a fost interesantă, sper că este altceva diferit. Nici n-am avut timp foarte mult să discutăm despre diferite ingrediente, partea nutrițională, pentru că, cum ați văzut, este ceva care trebuie cu multe explicații făcută încât oamenii care nu sunt obișnuiți cu astfel de rețete să poată să le pregătească. Poate o altă dată vorbim despre beneficiile foii de alge sau despre beneficiile sau tipul de sos de soia care trebuie să-l folosim. Eu vă aștept din nou săptămâna viitoare, tot duminică la 5:30 seara, să gătim împreună și să învățăm să gătim doar cu plante integrale. O seară frumoasă, la revedere!